Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Picătura Verde, emisiune în care vorbim despre sănătate picătură cu picătură. Invitatul meu de astăzi este doamna dr. Jojana Giurgiuman. Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Și povestim astăzi despre un subiect foarte la modă în această perioadă, durerile în gât. Generic le spunem dureri în gât, pentru că de fapt sunt fel de fel de afecțiuni. Doamna doctor, vin frecvent pacienți acum la debutul sezonului rece cu dureri de gât. Ce vă spun de obicei? Cum îi doare în gât? Au început să vină de vreo 2 săptămâni, într-adevăr. Eu mă ocup de adulți, dar și printre adulți sunt foarte mulți care vin în felul următor. Am roșu în gât. Zic, v-ați uitat? Nu. Este o altă expresie. Durere în gât și roșu în gât. Sau zic, ceva mă zgârie în gât. Alții zic, am o durere extraordinară, nu pot să înghit nici saliva. Acum, depinde și de percepția fiecăruia și, bineînțeles, de gravitatea a ceea ce este acolo în gât. De cele mai multe ori este o faringită și ea este de cele mai multe ori virară. Ce este faringele? Deci tot ce avem noi în gât, să zicem așa, are o mucoasă și acolo e faringele, care are 3 porțiuni, nazofaringe, orofaringe, deci nazofaringe cei aproape de nas, orofaringe cei, să zicem, baza limbii, zona aceea, și este un laringofaringe. Tot ce dă inflamația mucoasei, aceia ce sunt germeni virali în primul rând, dar pot fi și bacterieni, dau o faringită. Mai avem amigdalitele, care se caracterizează în principal prin inflamația amigdalelor. Diagnosticul diferențial îl facem în general făcând o consultație cu o spatulă. Uneori este clar că cineva are o amigdalită, pentru că numai o amigdală este inflamată, roșie, poate să fie plină de cripte, de găuri de la alte amigdalite și cu depozite pultacee, cu puroi de diferite feluri. Asta era amigdalita tipică cu streptococ pe vremuri. Astăzi, amigdalitele și faringitele îmbracă variate forme. Nu mai este chiar ca la carte. Asta nu o spun eu, asta o spun în primul rând oreliștii. Uneori se folosește termenul de faringoamigdalită pentru că sunt multe situații în care ele se întrepătrund. Adică tot faringele, tot ce vezi în gât, să zicem așa, cu ochiul liber, este mai roșu și ai și amigdalele mărite sau una mărită. Atunci e o faringoamigdalită. Deci sunt multe situații, asta am vrut să zic, în care faringita și amigdalita cumva se întrepătrund. Ceea ce ne dă bătaie de cap, într-adevăr, este amigdalita cu streptococ. Și în special cu streptococ ne referim că în cele mai multe situații el e prezent, beta-hemolitic de grup A. Este cel care dă și dureri mari, dar ideea este că poate să dea anumite serotipuri, pot să dea sechele pe o viață întreagă. Adică pot ataca fie valvele inimii, fie articulațiile, fie rinichii. E adevărat, în practica mea medicală, în ultimii 20 de ani am văzut extrem de rar cazuri, pe vremuri erau mult, mult mai răspândite. Aici aș adăuga că sunt țări în Europa, chiar de vest, unde nu se dă antibiotic pe amigdalita streptococică și se consideră o boală autolimitativă. Nu știu cine are dreptate. Nu știu cine are dreptate, nu sunt în măsură să decid. Dar există și am auzit de la colegele pediatre, sunt epidemii acum în fiecare an, destul de mari, de amigdalită streptococică. Cum se pune diagnosticul? Doar în urma unui consult clinic sau e nevoie și de analiză medicală? Ideal este, dacă facem și un exudat faringian, putem face și un titlu ASLO, care ce înseamnă? Acolo în organismul nostru se apără împotriva streptococului, produce niște anticorpi. ASLO e o prescurtare, antistreptolizină O, este o hemolizină a streptococului, care se comportă ca un antigen. Hai să zicem că are o pălărioară și noi facem o stajă împotriva acelei pălărioare. Dar chiar din prima zi, poate nu mi-apare ASLO, mi apare după 2-3 săptămâni la maxim, dar și asta ne ajută. Un exudat iarăși ne ajută, dar poate să ascundă un streptococ, nu atunci când avem un amigdalită acută, când vrem să facem un control, mai ales dacă avem cripte. Deci ce vreau să zic, nu-i 100% sigur un exudat, dar într-o amigdalită acută
eritematopulta ce streptococică, de obicei o recunoști și nu ai nevoie de analize. Și intri direct cu tratament. Ce tratament? Ce tip de tratament? Este un tratament antibiotic, dar dacă ajutăm și dăm în paralel un tratament gemoterapic, vindecarea este mult mai rapidă, asta au constatat și mulți colegi de-ai mei, recidivele sunt mult mai puține sau deloc. Acum vorbim de amidalită acută, streptococică. Sunt și cei care fac recidive și fac recidive ani și ani. Am paciente, 35 de ani aproximativ la ora actuală, care până la 30 de ani făcea amigdalite de acest gen de 2 ori, de 3 ori pe an. În fiecare an, medicul orelist spunea că trebuie să se recurgă la intervenție chirurgicală. Până într-o zi a acceptat propunerea mea ce-ar fi să facem un tratament gemoterapic și să vedem ce se întâmplă cu streptococul și cu starea lui de sănătate. A acceptat, au trecut 5 ani. A fost o fază acută, s-a tratat și am continuat în timpul acelea am dat gemoterapice și încă vreo 2 luni. Au trecut 5 ani, a rămas intact, are amigdalele, n-a mai fost nevoie de nicio intervenție chirurgicală și n-a mai făcut de atunci nici o amigdalită. Este o mare realizare a gemoterapiei, zic eu. În general, antibioticele se prescriu pentru 5-7 zile și când îi spui unui pacient că trebuie să ia timp de 2 luni de zile gemoterapicul, nu până cumva... Tocmai nici acest pacient n-a vreo 2-3 ani, eu i-am spus, eu sunt obligată, moralmente simt, trebuie să vă spun că există și alte tratamente și o posibilitate care se întrezărește să chiar să scăpați. Deci au trecut ani până când a acceptat. Cum să nu? Și care a fost motivul principal? Cum ați reușit să-l convingeți? Probabil n-am mai văzut ieșire din asta și nu ar fi dorit să fie operat. Probabil de asta. Iar gemoterapia l-a convins? Da. Ce gemoterapice ne ajută în cazul amigdalitelor? Dacă bănuim sau știm sigur că acolo avem un streptococ, gemoterapicul central este extractul din mugur de viță de vie domestică, care are efect și pe mare efect antiinflamator pe articulații mici în general, dar este un mare modelator al sistemului imunitar și sunt în studii clinice, inclusiv eu am câteva cazuri, nu știu câte, 10-15 adunate, în care scade titrul ASLO și VSH-ul la persoane care au făcut tratamentul corect pentru streptococ, au făcut și tratament cu penicilină retard, tip Moldamin, și nu s-a obținut niciun rezultat. Au rămas mai departe purtători și făceau recidive de angină. Sau angina este durerea de amigdalită. Multe și în toate situațiile. Nu. Am o singură persoană la care n-am reușit, nu cunosc motivul. Nu știu dacă nu se reinfecta din mediul ambient, de la persoanele din jur, sau are o imunitate mai particulară, deci am un eșec în 13 ani, dar în rest, la absolut toate persoanele, ASLO s-a normalizat, adică a ajuns sub 200 și VSH normal și nici urmă de streptococ. Asta este foarte important. Cum se administrează pentru eficiență maximă? Variază, trebuie să personalizezi tratamentul. Deci, minimorum de 2 ml pe zi, dacă dai în asociere. Eu asociez des cu extract din mugur de nuc, care se consideră a fi gemoterapicul cu efect de antibiotic, cu spectru mai larg decât extractul de viță de vie. Unii susțin și am văzut și eu care efect anticandidozic, ceea ce e foarte important la nuc, pentru că acești pacienți au făcut foarte multe cure de antibiotice și foarte probabil dacă se face o analiză a exudatului faringien apar colonii de candida. Des asociez extract din mugur de coacăz negru dacă amigdalita este în floare, este acută, e cu durere, cu edem, cu inflamație mare. Coacăzul știm că este un foarte mare antiinflamator. Și ceea ce noi uităm în medicină, eu zic că uităm și nu prea tratăm și nu prea avem cu ce în medicina alopată, trebuie să facem și un drenaj al sistemului limfatic. De fapt, ce este amigdala? Este tot o mare stație a depurare pe sistemul limfatic. Și limfa se umple de toate detriturile noastre, de toate deșeurile noastre,
și stagnează de multe ori și avem ganglionii foarte umflați. Deci unde avem adenopatie asociată, deci ganglioni umflați la nivelul gâtului, e foarte bine să asociem și extractul de lemn câinesc, care face un drenaj extraordinar și grăbește, bineînțeles, vindecarea. Și avem și... Avem o poligema în care avem muguri de viță de vie. Avem și un extract de măceș. De ce? Pentru că măceșul este gemoterapicul care se dă în toate inflamațiile recidivante și localizate. Cum e amigdalita acută, deci ajută foarte mult. Are și suc proaspăt de echinacea. Și ne apără mucoasa și bucală și faringiană. Deci, în perioada asta, dacă apare în primele zile o jenă dureroasă în gât și dacă se poate începe cu o poligema și avem toate șansele să scăpăm, să scăpăm ușor. Sau după o afecțiune mai urâtă, acută, trenantă, să se ia după sau în timpul tratamentului unei faringite sau amigdalite. Oricând, și înainte, și în timpul, și după. Sau preventiv, hai să zicem, unii doresc și asta, să prevină. Dar cel mai important este ca fiecare pacient să ajungă la medicul său de familie pentru a primi în primul rând un diagnostic corect. Absolut, absolut. Eventual, când nu ai dreptul la un medic de familie și ești plecat în lume, în străinătate și vrei să ai o trusă de-a ta, știind că faci des amigdalite, faringite sau... În cazul ăsta, dar tot recomandarea medicului, poți să-ți faci o mică trusă și să-ți duci și asemenea remedii. Poate vorbim într-o ediție viitoare despre trusă. Despre o trusă, da. Perfect, vă mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile prețioase. Iar cu dumneavoastră să ne revedem cu bine.